poezie, domn profesor. Știi poezie, bravo. De fapt știu mai multe poezii, dar nu le spun pe toate. Spun câte 2 versuri din fiecare așa. Mai bine, ca să... Și le adunăm. Așa, să fie Poezie. De Gheorghe Poezie. Poezie. Plecata nouă din Vaslui și cu Manole 10 care și întrece. Unui moldovean și altui vrâncean. Iar celelalte Lordul John într-o ureche care fluieră pe drum și cântă ce te lege în codrurile, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ. Că m-am mai dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul și-am închis ușa la tindă să nu vină ursan pletoși ca zimbru să strige în gura mare: trăiesc cucuieți, ușa mamii descuieți, că-n zadar stă singurate și așteaptă, fiindcă-n bătălie soțul ei iubit a plecat, pognind din biș pe lângă boi și mă pogni șaci cu îndoit. Iată vin un sol de pace cu o năframă în vârf de băți. Baia zi privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț: tu ești Mircea? Da, împărate, arată buletinul de identitate. Că se zvonise prin ziare și reviste că există într-un sat mare un om mare și tare care are oi multe și cornute și câini mai bărbați, cum e Zdreanță cel cu ochii de faianță. Cățeluș cu părul creț, fură rața din coteț, el se jură: noi vrem pământ de Gheorghe Coșbuc. Și-a rămână. Am zis bine.